Salut și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod ne vom prezenta și o să vă arătăm câteva trucuri cu bicicletele. Eu sunt creatorul canalului. El e Manu și el e Denis, cameramanul. Da. În acest episod vom sări toți. Bine, Da, nu aproape. aproape. Adică și voi o să fiți cameramani, nu doar eu. Da, o să sărim toți. Bun, o să facem cu schimbul. Momentan, Denis, vrei să ne filmezi tu prima dată? Da. Bun, Denis ia telefonul. Hai să începem videoclipul. Asta o să fie la final. La final. Haideți să facem, O să merg pe o dată, dar numai că la final. haideți să facem și noi o mică săritură pe rampa noastră, vai de mama ei. Haide. Arată. Hai, bagă! Uitați cum a sărit pe rampă. Asta e mica noastră rampă. Un lemn și două cărămizi. De începător, pentru noi, că noi nu suntem cei mai mari bicicliști. Profesioniști. Dar asta e visul nostru. Ăsta e visul nostru măcar. Și l-avem și aici și pe Manu, care o să sară în momentul ăsta pe această rampă. Manu era să cadă și acum e rândul meu să sar. Ce faci tu așa mai jos? Haide, duceți-vă. Bară. Hai să-l avem aici pe Alex. Alex, du-te. Filmează. Alex, filmează. Oh, ia, arată ce ai făcut aici la cameră. M-am lovit la bijuterii. O să stau niște cu bară. Uitați-l pe Alex. Bun, haide să vedem. Vrei să lăsăm rampa mai jos pentru tine? Da. E bine cum era înainte? Da. Așa? Da, hai. Bun, și acum filmează. Eu o să iau o mică pauză. Ok, Manu stă acolo, ia pauză. Haide să-l vedem pe Denis. Gata, o să particip. Bine. Hai, Denis. La final o să merg pe o roată. Eu. Tot o să mergem pe o roată. O să încercăm. Să încercăm. Bun, bravo, Denis. Eu vreau să sar și odată pe rampa asta așa mică. Din cauza că vreau să fac de parcă aș merge pe o roată. Bravo. Denis. Bun, hai să filmezi. Bă, Manu, sau vrei să filmezi tu că stai pe bară? Da, hai. Da, de stau noi. Că stau Furia roșie. Mi-e teamă. Am luat furia roșie. Mi-e teamă rău de tot. De ce ți teamă? Păi, eu am o cameră de filmat la Play. Ziceam așa. Accident. Am fost accident. Fiecare filmează cu ce are. Bun, hai, arată-mă. Bă, cred că am luat-o prea slow. Cred că am luat-o prea încet așa când am sărit. Bun, și acum eu... Era să cad. Era să așa. Acum vine Denis. Hai, Denis. Bun. Un pentru Și e rândul meu, nu? Da. Hai că mai faceți voi câteva sărituri și vin și eu. Că eu cred că am și de ceva de modificat. Ce? Și-au. Așa. Au, ce m-am lovit. Știi în ce m-am lovit? În foile. De la... Astea, de la... Nu de la viteze. În fine, lasă. Asta n-a fost wow. Da. Bun, acum hai să creștem nivelul. Haide. Manu. Bun, am crescut nivelul acum. Sar tu sau sar eu primul? Tot noi sărim primul, că de ce nu? Adevărat. Eu sunt mai mic de aici, mă Adevărat, vedeți, așa? o să cad, să-mi rămân. Și Alex e responsabil pentru că Nu e. Nu mai sunt. mai e. Nu e. Ba da, sunt. Eu răspund de el. Ah. Nu prea wow așa, adică recunoaște că nu prea a fost prea wow. Chiar mi-a fost frică să ridic, să sar. Pă bun. Ia. Mai bine de atât. Bă, dai.
Adevărat. Bro, e că nici jumătate de roata mea. Pe așa ce mi-a făcut la clet. Hai, o sar și tu? Păi sar, Hai. cu o mănică. Hai că sar și. Hai că sar cu a mea? Nu, hai că-mi dau eu și mai jos. Momentan vom pune o pauză la video. Hai că am revenit și a făcut noi schimbarea. Dă-mi și tu bicicleta mea de acolo. Sau am dat tu bicicleta. Dă și mie apa. Hai să o consumați că vreau și eu. Da, mă. Cam câte minute să dureze? Vreo 20 de minute. Avem 6 minute de filmat. Opa. Bă. Ia. Stai. Asta e ultima apă. Singura noastră apă. Ce vezi fac? Nimic. Dacă e, poate să... Denis, ce facem dacă rămânem fără apă? Dă și mie apă, nu știu. Mergem la magazin să luăm una? Dă și mie. Ești prost! Fără înjurături pe canalul meu că vă sparg pe amândoi. Ce nu-l mai fă prost doar că bea apă. Dacă nu bea apă, gata, e prost. Hai. Bun. Dar acum mai întâlnești, nu? Nu tu sari, că el s-a lovit la bijuterii. Iară. A doua oară. El știe cum poate avea norocul ăsta. Și am avut un noroc pe ăla. Da, tu odată, el de 2 ori. De 5. De 5 ori? A, da, 5 ori a avut azi? A avut norocul de 5 ori azi. Bun. Nu pot. O să vedeți la final. La final de videoclip. Cum o să încercăm. Tu poți pe bicicleta lui Denis. Nu mai dau loc să fii noi. Bă, și eu pot să merg pe o roată, dar mi-e frică. Eu pot, dar mie frică să nu cadă în cap. Mi-e frică să merg pe o roată cu asta, că e prea mică. E senzație rău. Săraca bicicleta. Și o să-și îmbătă în alta. Acum? Da, ce faci asta? Să ce să-l sune pe taxul să ia altă bicicletă. Bă, mă mai filmești pe mine? Stai, mai fac o săritură. Hai că vreau să ar și eu cu a ta. Bine, mai să faci o săritură. Hai! Bun! Hai să mă filmezi. Hai. Facem schimbul. Ia telefonul. Și dă bicicleta. Gata, hai. Sari acolo. Am știam eu că toate bicicletele care sar le fac așa. Bă, și fiți atenți, dacă tot așa, hai să-i facem și un... să lipim bicicleta lui mami. Vrei? Să Ia. lipim? Odată doar. Odată? Odată și atât. Odată pe față, pe spate Mai și... faci mie hotspot. Da. Imediat. O să începem videoclipul pentru că trebuie să-mi fac o hotspot. Nu o să opresc video. Ok, pe față cât de cât. Bun. Și haideți să vedem. Cum e? Merge cât de cât. Bun. Haideți să vedem. Hai, bagă. Bă, și de așa o să știe să mă prind și eu cu ea. Cu care? Gata. Păi e și aldiță jos. De tot, nu-i? Nu. Mai fac o săritură. Stai așa să fac. Cea ăla de frână să fie, că n-a piciorul în el. De care era de frână? De spate. Merge frânele. Nu. Ăsta Bă. n-are frână. Păi și cum, mă? Da? Pe-am de aia pe față. Pe față te-am discat, deșteptule. Păi da, dar după ce sari, eu pun frână. Și încerc. Mamă, să fac o și rampa aia. Lasă-mă să mă prind pe aia încolo. Mai mergi să nu cazi, că n-are frână. Are doar asta care e... te-am discat.
Avem vreo... Nu contează. Avem vreo 10 minute de filmat. Hai să lăsăm așa primul vlog. Hă? Deci, dă-mi telefonul. Bun, deci Denis s-a dus la plimbare. Eu am rămas cu Manu aici. Ai ceva de spus pentru abonați? Care vor fi? Bă, sincer, acum să zic. Mă, vă zic să, nu știu ce să zic. Mă, dați Ei! like-uri. Păi da, știu că are suspensii. Bun, zic. Deci, nu știu, să dați like-uri. Și dacă vreți să încercați și voi asta. Eu recomand să nu încercați dacă nu aveți măcar 3 ani de dat pe bicicletă. Adevărat. Că puteți să picați, eu mai devreme era să pic. Da, am experiență pe biciclete. Și măcar, dați-ne și nouă, măcar, cred că na, suntem noi pe YouTube. Un subscribe sau măcar 10 like-uri să avem și noi la primul vlog, vă rugăm. Nu știu, sau 20-30. Alexei! Stau și pe asta, păi nu pot să stau. Bravo, da. Bun, cam asta a fost vlogul, eu am fost Alex. Eu am fost Manu. Și am fost Denis. V-am pupat.